Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă. Bine este cuvântat cel ce vine într-o numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă. Bine este cuvântat cel ce vine într-o numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă. Bine este cuvântat cel ce vine într-o numele Domnului. Porunca cea cu taină, cel fără de trup în casa lui Iosif, de grabă stătut înainte, zicând celeia ce nu știa de nuntă, cel ce a plecat cu pogorârea cerurile, fără schimbare tot într-o tine, pe carele și văzându-l în pântecele tău, luând chip de rob, mă spăimântesc, a strigat ție, bucură-te, mireasă, fecioară. Apărătoare, Doamnă, pentru biruință mulțumire, Îngerul cel mai întâi stătător din cer a fost trimis să zică născătoarei de Dumnezeu, bucură-te! Și împreună cu glasul lui cel întrupesc, văzându-te, Doamne, întrupat, s-a spământat și a stat strigând înainte unei ca acestea. Bucură-te prin care răsare bucuria, bucură-te prin care piere blestemul, bucură-te chemarea lui Adam celui căzut, bucură-te izbăvirea lacrimilor Evei, bucură-te înălțime întru care cu a nevoie se suie gândurile omenești, bucură-te adâncime care nu te poți să lese vedea nici cu ochii îngerești, bucură-te că ești scaun împăratului, bucură-te că porți pe cel ce poartă toate, bucură-te seaua care arăți soarele, bucură-te pântecele dumnezeiești întrupări, bucură-te prin care se înnoiește făptura, bucură-te prin care prunc se face făcătorul, bucură-te, mireasă, pururea fecioară. Bucură-te, mireasă,
ține sfânta într-o curăție, a grăit lui Gabriel cu îndrăznire, preasăvitul tău glas, cu a nevoie se arată a fi primit sufletului meu, că naștere cu zămislire fără sămânță, cum îmi spui cântând, aleluia! Înțelegerea cea neînțeleasă, căutând fecioara să o înțeleagă, a grăit către ceea ce slujea, din pântece curat, cum este cu putință să se nască fiu, spune, către care el a zis cu frică, însă grăind așa. Bucură-te, tăinuitoarea sfatului celui nespus, bucură-te, încredințarea celor ce au trebuință de tăcere, bucură-te, începutul minunilor lui Hristos, bucură-te capul poruncilor lui, bucură-te scala cerească pe care s-a pogorât Dumnezeu, bucură-te podul care trece la cer pe cei de pe pământ, bucură-te minunea mult slăvită de îngeri, bucură-te ceea ce lești diavolilor rar de mult plâns, bucură-te ceea ce ai născut lumina cea neapusă, bucură-te ceea ce n-ai învățat pe nimeni în ce chip s-a petrecut. Bucură-te ceea ce întreci mintea înțelepților, bucură-te ceea ce luminezi gândul credincioșilor, bucură-te mireasă, pururea fecioară, bucură-te mireasă, pururea fecioară. Puterea celui de sus a umbrit-o atunci spre zămislire pe ceea ce nu știa de nuntă, și pântecele ei cel cu bună roadă, ca pe o țarnă dulce, l-a arătat tuturor celor ce vor fi să se cere mântuire, când vor cânta așa, aleluia! Având fecioara în pântece pe Dumnezeu primit, a alergat la Elisabeta, iar pruncul acesteia, îndată cunoscându-i închinarea, s-a bucurat și cu săltări în pântece, ca și cum ar fi cântat, a grăit către născătoarea de Dumnezeu. Bucură-te, vița mlădiței cele neveștejite, bucură-te, agonisirea rodului celui fără de moarte, bucură-te ceea ce ai lucrat pe lucrătorul iubirii de oameni, bucură-te ceea ce ai născut pe săditorul vieții noastre, bucură-te brață care ai dospit mulțirea milelor, bucură-te masă care porți în desularea milostivirilor, bucură-te ceea ce înflorești caraiul desfătării, bucură-te ceea ce gătești adăpostire sufletelor, bucură-te tămâia rugăciunii cea bine primită, bucură-te curăția toată lumea, bucură-te bunăvoirea lui Dumnezeu către noi cei muritori, Dumnezeu, bucură-te mireasă, pururea fecioară. Vifor de gânduri necredincioase, având întru sine înțeleptul Iosif, s-a tulburat uitându-se la tine, ce ani amestecată cu nunta, gândind că ești purată de nuntă. Tu, ceea ce ești fără de prihană, iar când a cunoscut că zămislirea ta este de la Duhul Sfânt, a zis, aleluia! Au păstorii pe îngeri, lăudând venirea trupească a lui Hristos, și alergând spre acesta ca spre un păstor, l-au văzut ca pe un miel fără prihană hrănindu-se în pântecele Mariei, pe care, lăudându-o, au zis, bucură-te, Maica mielului și a păstorului, bucură-te, Saulul oilor celor cuvântătoare, bucură-te, chinuirea vrăjmașilor celor nevăzuți, bucură-te, deschizătoarea ușilor raiului, bucură-te că cele cerești împreună se bucură cu cele pământești, bucură-te că cele pământești împreună dansuiesc cu cele cerești,
bucură-te gura apostolilor cea netăcută, bucură-te nebiruita îndrăznire a purtătorilor de chinuri, bucură-te temeiul cel tare al credinței, bucură-te cunoștința cel minoasă a darului, bucură-te prin care s-a golit iadul, bucură-te prin care ne-am îmbrăcat cu slavă, bucură-te mireasă, pururea fecioară, bucură-te mireasă. Cu dumnezeiască merge, văzându-o înțelepții, au mers pe urma luminii ei și ținându-o ca pe o păclie, cu ea căutau pe carele împărat și ajungând la cel neajuns, s-au bucurat cântându-i Aleluia! Aleluia! Văzut au pruncii haldeilor în brațele fecioarei, pe cel ce a zidit pe om cu mâna, și cunoscându-l ale fii stăpân, deși luase chip de rob, s-au nevoit cu daruri a sluji, și ai cântat cele binecuvântate. Bucură-te, Maica, stele cele neapuse, bucură-te, raza zile cele de taină, bucură-te, ceea ce ai stins cuptorul înșelăciunii, bucură-te, ceea ce luminezi pe tânuitorii treimii, bucură-te, ceea ce l-ai zvârlit din putere pe călăul cel fără de omenie, bucură-te, ceea ce ai arătat pe Domnul Hristos, iubitorul de oameni, bucură-te, ceea ce ne-ai mântuit din slujba păgânească, bucură-te, ceea ce ne curățești de cele necurate, bucură-te, ceea ce ai stins închinarea la foc, bucură-te, ceea ce ne-ai potolit văpaia chinurilor, bucură-te, îndreptătoarea înțelepciunii celor credincioși, bucură-te, veselia tuturor neamurilor, bucură-te, mireasă, pururea fecioară, bucură-te, mireasă, pururea fecioară. Mărturisitor și purtător de Dumnezeu, fiind filosofii, s-au întors în Babilon, împlinindu-ți prorocia și tuturor mărturisindu-te pe tine, Hristoase, l-au lăsat pe Erod ca pe un mincinos, că nu știa să cânte Aleluia! Aleluia! Strălucind în Egiptul lumina adevărului, ai gonit întunericul minciunii, că idolii lui nerăbdând tăria ta, mântuitorule, au căzut, iar cei ce de ei au scăpat, îi cântau născătoare de Dumnezeu. Bucură-te, îndreptarea oamenilor! Bucură-te, căderea demonilor! Bucură-te, ceea ce ai zdrobit stăpânia înșelăciunii! Bucură-te, ceea ce ai bădit înșelăciunea idolească! Bucură-te, mare, care ai înecat pe netrupescul faraon! Bucură-te, piatră, care ai adăpat însetații de viață! Bucură-te, stâlp de foc, care călăuzești pe cei dintr-un tuneric! Bucură-te, acoperământul lumii cel mai lat decât norul! Bucură-te, hrană și cupă cu mană! Bucură-te, slujitoarea despătării cele sfinte! Bucură-te, pământul făgăduinței! Bucură-te, izvorătoare de miere și lapte! Bucură-te, mireasă, pururea fecioară! Bucură-te, mireasă, pururea fecioară! Vrând, Simeon, să se mute din veacul acesta înșelător, ți-ai dat lui ca un prunc, dar ți-ai făcut lui cunoscut și ca Dumnezeu desăvârșit. Pentru aceea s-a mirat de înțelepciunea ta cea nespusă, cântând Aleluia! Aleluia! Arătând
arătata făptură nouă, arătându-se făcătorul nouă, celor ce suntem făcuți de dânsul, răsărind din pântecele cel fără de semânță și păzindu-l întreg, precum a fost, ca noi, văzând minunea, să o lăudăm grăind. Bucură-te, floarea nestricăciunii, bucură-te cu luna înfrânării, bucură-te ceea ce ai luminat chipul învierii, bucură-te ceea ce ai arătat viața îngerească, bucură-te pomul cel cu luminoasă roadă, din care se hrănesc credincioșii, bucură-te copacul cel înfrunzit cu bună umbră, sub care mulți se acoperă, bucură-te ceea ce ai purtat în pântece pe îndreptătorul celor rătăciți, bucură-te ceea ce ai născut pe mântuitorul celor robiți, bucură-te îmblânzirea judecătorului celui drept, bucură-te iertarea multor greșiți, bucură-te haina celor goi de îndrăzneală, bucură-te dragostea care biruiește toată dorirea, bucură-te mireasă, pururea fecioară, bucură-te mireasă, pururea fecioară. Văzând naștere străină, să ne înstrăinăm din lume, mutându-ne mintea la cer, că pentru aceasta preanaltul Dumnezeu pe pământ s-a arătat om plecat, vrând să tragă la înălțime pe cei ce cântă, aleluia, aleluia. Cu totul a fost între cei de jos, iar de cei de sus nici cum nu s-a depărtat cuvântul cel necuprins, că dumnezeiască pogorârea a fost, iar nu mutare din loc, și naștere din fecioara primitoare de Dumnezeu, care aude acestea. Bucură-te încăperea lui Dumnezeu, celui neîncăput, bucură-te ușa tainei celei de cinste, bucură-te auzirea cea cu nepriceperea celor necredincioși, bucură-te lauda cea fără de îndoială a celor credincioși, bucură-te purtătoarea cea prea sfântă a celui ce este pe heruvim, bucură-te sălașul cel prea mărit al celui ce este pe serafimii, bucură-te ceea ce ai adunat lucruri potrivnice într-una, bucură-te ceea ce ai uit fecioria și nașterea, bucură-te prin care s-a dezlegat călcarea poruncii, bucură-te prin care s-a deschis raiul, bucură-te cheia împărăției lui Hristos, bucură-te nădejdea bunătăților celor veșnice, bucură-te, mireasă, pururea fecioară, bucură-te, mireasă, pururea fecioară. Toată firea îngerească s-a minunat de lucru cel mare al întrupării tale, că pe cel neapropiat ca Dumnezeu l-au văzut om apropiat tuturor, petrecând împreună cu noi și auzind de la toți așa, aleluia, aleluia. Peritorii cei mulți vorbitori îi vedem născătoare de Dumnezeu, că stau înainte ca niște pești fără de glas, că nu se pricep să spună în ce chip și fecioară ai rămas și ai putut naște, iar noi, de o taină ca aceasta minunându-ne, cu credință cântăm. Bucură-te, sălașul înțelepciunii lui Dumnezeu, bucură-te, pomoara rânduielii lui, bucură-te, ceea ce pe filosof îi arăți neînțelept, bucură-te, ceea ce ai vădit pe cei meșteri la cuvânt a fi necuvântători, bucură-te că nebuni s-au arătat întrebătorii cei cumpliți, bucură-te că s-au veștejit păcătorii de basme, bucură-te ceea ce ai rupt vorbele cele încurcate ale atenienilor, bucură-te ceea ce ai umplut mrejile pescarilor, bucură-te ceea ce ne-ai ridicat de adâncul necunoștinței, bucură-te ceea ce pe mulți i-ai luminat la minte, bucură-te corabia celor ce vor să se mântuiască, bucură-te limanul celor ce umblă cu corăbile aceste vieți,
bucură-te, mireasă, pururea fecioară. Bucură-te, mireasă, pururea fecioară. Vrând împodobitorul tuturor să mântuiască lumea, la ea a venit precum i se făgăduise și, păstor fiind ca un Dumnezeu, pentru noi s-a arătat om ca noi, căci cu asemănarea, chemând pe cel asemenea, ca un Dumnezeu aude, aleluia! Aleluia! Zidiești fecioarelor, născătoare de Dumnezeu fecioară, și tuturor celor ce aleargă la tine, că Făcătorul cerului și al pământului te-a gătit pe tine curată, sărășluindu-se în pântecele tău și învățându-i pe toți să cânte ție. Bucură-te, turnul fecioriei, bucură-te, ușa mântuirii, bucură-te, începătoarea prefacerii ce e plină de înțeles, bucură-te, dătătoarea darului celui dumnezeiesc, bucură-te că tu ai înnoit pe cei zămisliți cu rușinea, bucură-te că tu ai învățat pe cei lipsiți de minte, bucură-te ceea ce ai stricat pe stricătorul gândurilor, bucură-te ceea ce ai născut pe semănătorul curăției, bucură-te că mar anunții celei fără de sămânță, bucură-te ceea ce ai împreunat Domnului pe cei credincioși, bucură-te ceea ce între fecioare ai fost unică hrănitoare de prunc, bucură-te că mara cea împodobită a sufletelor sfinților, bucură-te, mireasă, pururea fecioară. Bucură-te, mireasă, pururea fecioară. Împărate sfinte, de te-am aduce cântări și psalmi la număr întocmai ca nisipul, nimic nu plinim cum se cuvine, că se biruiește toată cântarea care va să tindă spre mulțimea mirilor tale celor multe, pe care le-ai dat celor ce cântă. Aleluia! Aleluia! Făclie primitoare de lumină arătată celor ce sunt într-un tuneric, o vedem pe preasfânta fecioară, ca prinzând în sine focul cel netrupesc, pe toți se îndreptează spre cunoștința cea dumnezeiască, ce luminează mintea cu raza ei și se cinstește cu chemarea aceasta. Bucură-te, raza soarelui celui înțelegător! Bucură-te, raza luminii cele neapuse! Bucură-te, fulgerul care luminezi sufletele! Bucură-te, ceea ce pe vrăjmași îi îngrozești ca un tunet! Bucură-te că din tine a răsărit strălucirea cea cu multă lumină! Bucură-te că ai zborât râul cel ce curge cu ape multe! Bucură-te ceea ce ne-ai arătat chipul cristeniței! Bucură-te ceea ce curățești urmele păcatului! Bucură-te, baie, care speli conștiința! Bucură-te, adierea mirosului celui bun al lui Hristos! Bucură-te, viața veseliei cele de taină! Bucură-te, mireasă, pururea fecioară! Bucură-te, mireasă, pururea fecioară! Vrând să dea har datorilor celor de demult, dezlegătorul tuturor datorilor omenești, venita singur la cei ce se părtase de harul lui și lupând de zapisul, aude de a toți așa. Aleluia! Aleluia! Cântând în nașterea ta, te lăudăm toți ca pe o biserică însuflețită, născătoare de Dumnezeu, că locuind în pântecele tău Domnul, care ține toate cu mâna, a sfințit, a slăvit și a învățat pe toți să-ți cânte. Bucură-te, locașului Dumnezeu cuvântul,
Bucură-te, Sfântă, care ești mai mare decât Sfinții, bucură-te, chivot, poleit cu Duhul, bucură-te, comoara vieții cea nedeșertată, bucură-te, coroana cea scumpă a împăraților celor credincioși, bucură-te, lauda cea de cinste a preoților celor cuvioși, bucură-te, stâlpul bisericii cel neclintit, bucură-te, zidul împărăției cel nebiruit, bucură-te, prin care se ridică biruințele, bucură-te, prin care se surpă vrăjmașii, bucură-te, tămăduirea trupului meu, bucură-te, mântuirea sufletului meu, bucură-te, mireasă, pururea fecioară. Bucură-te, mireasă, pururea fecioară. O Maică prea lăudată, care ai născut pe cuvântul cel ce este mai sfânt decât toți sfinții, primind acest dar de acum, mântuiești de toată ispita și scoate din chinul ce va să fie pe toți cei ce cântă Aliluia. Aliluia, Aliluia, Aliluia. O Maică prea lăudată, care ai născut pe cuvântul cel ce este mai sfânt decât toți sfinții, primind acest dar de acum, mântuiește de toată ispita și scoate din chinul ce va să fie pe tot cei ce cântă Aliluia. Aliluia, Aliluia, Aliluia. O Maică prea lăudată, care ai născut pe cuvântul cel ce este mai sfânt decât toți sfinții, primind acest dar de acum, mântuiește de toată ispita și scoate din chinul ce va să fie pe toți cei ce cântă Aliluia. Aliluia, Aliluia, Aliluia. Îngerul cel mai întâi stătător din cer a fost trimis să zică Născătoarei lui Dumnezeu, bucură-te! Și împreună cu glasul lui cel netrupesc, văzându-te, Doamne, întrupat, s-a spământat și a stat înainte, grăindu-i unele ca acestea. Bucură-te, prin care răsare bucuria, bucură-te, prin care piere blestemul, bucură-te, chemarea lui Adam celui căzut, bucură-te, mântuirea lacrimilor Evei, bucură-te, înălțime întru care, cu a nevoie, se suie gândurile omenești, bucură-te, adâncime, care nu te poți să lesne vedea nici cu ochii îngerești, bucură-te că ești scaun împăratului, bucură-te că porți pe cel ce poartă pe toate, bucură-te, steaua care arăt soarele, bucură-te, pântă cele dumnezeiești întrupări, bucură-te prin care se înnoiește făptura, bucură-te prin care prunc se face făcătorul, bucură-te, mireasă, pururea fecioară. Bucură-te, mireasă, pururea fecioară. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. O Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, Fecioară Stăpână, ceea ce ești mai înaltă și mai presus decât îngerii și arhanghelii și mai cinstită decât toată făptura, mirarea cea mare a îngerilor, propovăduirea prorocilor, podoaba cea aleasă a arhanghelilor, întărirea cea tare a mucenicilor, lauda cea preamărită a apostolilor, povățuitoarea cea tare a călugărilor, înfrânarea cea tare a postitorilor, curăția și mărirea fecioarelor, veselia cea lină a maicilor, înțelepciunea și învățătura pruncilor, cârmuitoarea săracilor și a văduvelor, îmbrăcăminte celor goi, sănătate celor bolnavi, izbăvire celor robiți, liniște celor de pe mare, liman bun celor învigorați, povățuitoare neustenită celor rătăciți, mergere ușoară celor călători, odihnă bună celor osteniți, acoperământ și scăpare celor asufriți, nădejde celor fără de nădejde, ajutătoare celor lipsiți, celor săraci, bogăție neîmpuținată, celor întristați de-a pururea mângâiere,
celor pe care nu iubește nimeni, iubire cu smerenie, celor păcătoși, mântuire către Dumnezeu, tuturor creștinilor, îngrădire tare, ajutătoare, nebiruită și folositoare. Prin tine, cel nevăzut s-a făcut văzut, pentru care aducem rugăciune ție, noi robii tăi, Doamna noastră. O prea milostivă împărăteasa luminii cele înțelegătoare și prea mărită, care ai născut pe împăratul nostru, Hristos Dumnezeu, cel ce dă viață tuturor, ceea ce ești mărită de cele cerești, minte îngerească, stea cu totul luminoasă și mai sfântă decât toți sfinții, împărăteasa împăraților, stăpâna tuturor făpturilor, fecioară încuvințată de Dumnezeu, mireasă nestricată, palat al preasfântului Duh, scaun de foc al nevăzutului împărat, chivot ceresc purtător al cuvântului lui Dumnezeu, căruța cea în chipul focului, odihna Dumnezeului celui viu, zămislirea negrăită a trupului lui Hristos, cuibul vulturului ceresc, turturiaua cea cu bună glăsuire, porumbița cea prea bună, lină și fără de răutate. Maică iubitoare de fii, adâncul minelor, picătura care risipește mânia lui Dumnezeu, adâncimea cea nemăsurată, taina cea negrăită, minunea cea neștiută, minune nespusă. Biserică nefăcută de mână omenească a însuși împăratului tuturor veacurilor, tămâia cea cu bun miros, veșmânt cinstit, porfiră de Dumnezeu țesută, rai sufletesc, odras la pomului celui de viață purtător, floarea cea prea frumoasă, care a înflorit în nouă veselia cerească, strugurele mântuirii noastre, paharul împăratului ceresc, întru care s-a adres de la Duhul Sfânt vinul harului celui neîmpuținat. Solitoarea legii, începătura credinței cele adevărate a lui Hristos, turnul cel neclintit, pieirea ereticilor, sabia mâniei lui Dumnezeu împotriva tuturor celor nelegiuiți, îngrozire diavolilor, biruință în războaie, păzitoare adevărată tuturor creștinilor și lumii încredințată mântuire. O întru tot milostivă Doamnă Fecioară, stăpână născătoare de Dumnezeu, auzi-ne pe noi cei ce ne rugăm ție și arată mila ta poporului drept credincios. Roagă pe Fiul tău să ne izbăvească de tot răul și păzește locașul acesta și toate orașele și satele și părțile creștinești și tot poporul cel binecredincios care scapă și cheamă numele tău cel sfânt de toate nepăstile, de boală, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de venirea altor neamuri asupra noastră și de războiul cel dintre noi, de toate durerile și de toată îngrozeala. Ca să nu fie împuținați robii tăi nici cu răni, nici cu îngrozire, nici cu moarte, nici cu dreapta mânia lui Dumnezeu, ci îi păzește și îi mântuiește cu mila ta, Doamnă, ceea ce te rogi pentru noi și pentru buna întocmirea văzducului, spre vrem aducătoare de roadele cele de folos pe care nouă le dăruiești. Ușurează, ridică și miluiește, stăpână prea milostivă, născătoare de Dumnezeu, prea lăudată, de toate nevoile pe cei ce sunt în primejdii. Adu-ți aminte de robii tăi și nu trece cu vederea lacrimile și suspinarea lor, ci ne înnoiește pe noi cu bunătatea ta ca să ne mângâiem cu mulțumire, aflându-te pe tine ajutătoare. Milostivește-te, Doamnă preacurată, spre ajutorul poporului celui binecredincios. Nădejdea noastră adună pe cele risipite, pe cei rătăciți pe cale, povățuiește-i, pe cei căzuți de la dreapta credință, iarăși la credință întoarce, pe cei bătrâni sprijinește-i, pe cei tineri învață, pe prunci hrănește-i și preamărește pe cei ce te preamăresc. Dar mai ales pățește Sfântă Biserica Fiului tău și oferește într-o lungime de zile, o milostivă și preandurată, împărăteasa cerului și a pământului, născătoare de Dumnezeu, pururea Fecioară, miluiește cu mijlocirea ta poporul drept credincios și toată drept credincioasa creștinătate. Păzește-o sub acoperământul milei tale, apără-o pe ea cu cinstitul tău acoperământ și roagă pe Hristos Dumnezeul nostru, pe care mai presus de fire l-a întrupat, să ne încingă pe noi cu putere de sus, ca să ne putem apăra împotriva vrăjmașilor noștri văzuți și nevăzuți ce se oștesc asupra noastră. Miluiește și mântuiește cu rugăciunile tale, Maică, pe înaltea Sfințitul, Arhiepiscopul și Mitropolitul nostru, Daniel, și pe toți ortodoxii arhierei, părinți, arhimandriți, preoți și diaconi, și pe tot clerul bisericesc și pe tot poporul drept credincios care se închină icoanei tale.
caută spre noi toți folosința Ta cea prea milostivă, ridică-ne pe noi din adâncul păcatelor și ne luminează ochii inimii spre căutarea mântuirii. Milostivă fii nouă aici, iar la înfricoșătorul județ, pe Fiul Tău pentru noi roagă-L. Pe cei ce s-au mutat într-o dreapta credință din această viață în cea veșnică, împreună cu îngerii, cu arhanghelii și cu toți sfinții, împărtășește ca să stea de-a dreapta Fiului Tău și Dumnezeu. Și cu rugăciunea Ta învrednicește pe toți ortodoxii creștini să viețuiască cu Hristos și cu bucurie în locașurile îngerești să se desfăteze. Că Tu ești, Doamnă, mărirea celor cerești și ajutătoarea pământenilor. Tu ești nădejdea și folositoarea tuturor celor ce aleargă la Tine și cer ajutorul Tău ce sfânt. Tu ești rugătoarea cea fervinte către Fiul Tău și Dumnezeul nostru, că rugăciunile Maicii mult pot spre îmblânzirea Stăpânului. Și cu a Ta mijlocire îndrăznim să ne apropiem de Sfântul Altar, de Harul Preasfintelor și de viață făcătoarelor taine, deși suntem nevrednici. Pentru aceea și pe icoane văzând chipul Tău cel într-un tot cinstit și pe cel atotțiitor cu mâna ținând, ne bucurăm noi păcătoși și cu umilință căzând pe acesta cu dragoste și cu frică îl sărutăm, așteptând, Doamnă, prin Sfintele și de Dumnezeu primitele Tale rugăciuni, să ajungem la cele cerești ale vieții celei fără de sfârșit și să stăm fără de rușine în ziua judecății de-a dreapta Fiului Tău și Dumnezeului nostru, slăvindu-L pe El împreună cu Cel fără de început al Lui Părinte și cu Preasfântul și Bunul și de viață Păcătorul Duhului, acum și pururea și în vecii vecilor. Cu milostivire spre robii Tăi, cei care călătoresc
și le iartă lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie, binecuvintează bunăvoirea cererilor, ieșirile și intrările călătoriei lor le îndreptează, cu stăruință te rugăm, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Doctorul sufletelor și al trupurilor, cu milință și cu zdrobire de inimă, cădem către tine și suspinând strigăm ție, vindecă durerea, tămăduiește patimile sufletelor și ale trupurilor robilor tăi, ale celor care se pomenesc și ca un bun iartelor toată greșeala cea de voi și cea fără de voie și de grab. Ridică-i pe tăși din patul durerii, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Porunca ta, Mântuitorule, ca să iubim pe vrăjmașii noștri și bine să facem celor ce ne urăsc pe noi, după putere să o plinim, cu din adinsul ne rugăm, întoarce ca un milostivic greșugul tuturor vrăjmașilor noștri în dragoste, și împăcare și spre toată bunătatea, iar gândul lor spre biserica ta, ca nu răutăților să piară, rugăm-ne ție întru tot milostive, Doamne, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Cel ce ai scos pe Petru din legături și din temniță și nevătămat l-ai dat bisericii tale, Hristoase, miluiește ca milostiv și pe robii tăi care sunt închiși, care se roagă ție prin noi și din închisoare slobozește-i. Rugăm-ne ție întru tot, milostive Mântuitorule, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Ca niște robi nevrednici cădem către tine, Mântuitorule, și cu milință strigăm, iartă-și miluiește pe robii tăi, pe toți binecredincioșii creștini și toată dorința și cererea lor, fă-o să fie după voia ta, că numai tu singur bunule și știutorule al inimilor, știi toate cele ce sunt pe folosul robilor tăi, rugăm-ne ție, auzi-ne și miluiește pe dânsii. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca desăvârșiți în dragostea ta, Doamne Dumnezeul nostru, să fie robii tăi, binecredincioși și creștini, și să aibă dragoste nepățarnică față de aproapele, îmblânzește cu harul prea sfântului tău Duh, Stăpâne, pentru aceasta milostive, cu dragostea ta și a unuia către altul, învăpăiază sufletele și inimile lor. Rugăm-ne ca unui milostiv, de grab neavuz și ca un îndurat, miluiește-i pe dânsii. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție mărire înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în
vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Prea cuvioase Părinte, binecuvintează! Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, ale Sfinților Măriților și întru tot lăudaților apostoli, ale Sfinților Măriților și bunilor biruitori mucenici, ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri, ale Sfintei preacuvioase și mulți milostivei Maicii noastre Parascheva, ale Sfântului Marele Mucenic Gheorghe, purtătorul de biruință, cu ale Sfinților și dreptilor dumnezeieștilor părinți Ioachim și Ana, și pentru ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitori. Pentru rugăciunile Sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Amin.